Salutare, bun, bine am găsit la un nou vlog. Astăzi vom face un vlog pentru că n-am mai făcut de mult un vlog și uitați, este soare afară, stați să vedeți. Este soare, nu știu dacă vedeți, dar este cald, este vară și să vedem dacă putem face ceva. Stai că nu. Să vedem dacă putem face ceva cu vremea asta. Acest vlog va fi daily vlog pentru că, e vară, n-avem ce să facem. Pa! Fiți atenți, avem aici un pepenaș, lăsăm să crească, nu-l mișcăm. Nu eu l-am plantat, l-am găsit așa în grădină. Uitați acolo scurgerea. Da, uite, țeava de scurgere. Da, aici eu l-am găsit, e găsit și noi l-am plantat, uitați, n-are niciun vierme și, da. Hai să verificăm ce este sub pietroiul ăsta, țiglă. Nu este absolut nimica. Chiar absolut nimica. Ok. Uitați aici. Uitați că nu se focusează. Era o muscă. Am făcut-o să dispară. Da, uitați aici e un stup de viespi. Stați să-l văd, uite. Bâz. Da. Stupul de viespi. Și aici nu știu ce-i. Da, în fine. Fiți atenți, a venit umbra. E bine că a venit umbra și că putem vedea mai bine pe aici. Aici e o grămadă de lemn. Nu știu dacă mai ține în minte cineva ce era aici. Dacă ține, înseamnă că au văzut mă prostesc. Un vlog de-al meu. Aici a fost fix în zona asta sau aici un castel de zăpadă. Și cam pe aici, așa, cred, a fost, uite aici, așa. Deci, ori pe aici, ori pe acolo, a fost un băț mare. Pe bun, cam acesta a fost și vlogul, daily vlogul. Nu uitați de like, de subscribe, pentru că vor urma mai multe vloguri și alte episoade.